Dragilor, bun găsit! V-am adus astăzi rețeta celui mai cremos cheesecake pe care știu eu să-l fac. Este un cheesecake fără blat, s-ar putea să îl mai întâlniți pe internet sub denumirea de cheesecake ars, pentru că se coace la temperatură înaltă și obținem astfel crusta aceea intens caramelizată de la suprafață, care, da, până la urmă e o arsură, dar ce arsură delicioasă, cu aromă superbă de caramel. Interiorul este moale, e foarte cremos, este absolut minunat acest cheesecake, o să vă placă foarte mult, mai ales că se face foarte, foarte ușor. Are totuși câteva lucruri de care trebuie să ținem cont ca să iasă cu adevărat bine. Haideți să vă arăt cum se face. Ingredientele sunt pentru cam 8 porții. Folosiți o tavă de 20-22 de centimetri. A mea a avut 22 de centimetri. Nu uitați, ca de fiecare dată, lista ingredientelor o găsiți și la descrierea videoclipului ca să o puteți citi mai ușor. Așadar, o tavă de 20-22 de centimetri în diametru poate fi și o formă cu inel detașabil. Vom căptuși tava cu hârtie de copt și pentru mai multă stabilitate și ca să nu se rumenească și de desubt, vom pune forma într-o tavă, deci alegeți și o tavă potrivită ca mărime în care să încapă forma voastră de 20 de centimetri. Vă descurcați și cu un mixer de mână. Eu am să lucrez cu robotul. Dacă doriți să lucrați la robot, la fel ca mine, nu folosiți paleta aceasta pentru spume, folosiți paleta pentru creme, pentru că aceasta, pentru mixat, pentru spume, introduce prea mult aer în compoziție și noi nu avem nevoie de bule de aer în interior. Punem crema de brânză în bolul în care vom amesteca. Folosim o cremă de brânză gen Philadelphia, am folosit eu, sunt și alte branduri, dar să fie cremă de brânză, nu brânză de vaci sau ricotta. Punem sarea, punem zahărul, coaja rasă de lămâie și extractul de vanilie. Ne aducem ouăle aproape, le vom adăuga pe rând unul câte unul, dar la început mixăm crema de brânză până când se omogenizează cu celelalte ingrediente și abia apoi începem să adăugăm ouăle pe rând. Adăugăm un ou, după ce se încorporează foarte bine, îl putem adăuga și pe următorul. Deja se observă ce cremă fină și mătăsoasă se formează acolo în bol. Exact așa va fi și cheesecake-ul nostru. Foarte fin și delicat. Eu am terminat de adăugat ouăle. Cernem acum făina, folosim foarte puțină făină, 20 de grame de făină doar. O încorporăm scurt, tot cu mixerul, tot cu paleta. Și după ce făina s-a încorporat, începem să turnăm în fir subțire smântâna pentru frișcă. Urmărim dacă s-a omogenizat compoziția. Când este omogenă, ne oprim din mixat. Nu vrem să mixăm prea mult pentru că nu vrem să introducem bule de aer în aluat. Tapetăm forma cu 2 hârtii de copt și ca să facă cât mai puține falduri pe margini, le-am udat și le-am mototolit, toate că e foarte comodă. Mie personal nu-mi place metoda aceasta, dar de data asta avem nevoie de hârtie de copt care să se așeze foarte bine în tavă, în așa fel încât compoziția aceasta lichidă să nu intre printre falduri. Am pus tava cu cheesecake în tava mare și merge la cuptor la 220 de grade pentru aproximativ 45-50 de minute, depinde de cuptor. Dacă vi se pare că se caramelizează prea mult, dar e încă
foarte moale, îl puteți acoperi cu o hârtie de copt și continuați coacerea. Oricum, cheesecake-ul trebuie să fie moale în mijloc și să tremure ușor. L-am lăsat în cuptor cu cuptorul stins pentru 30 de minute, apoi pe blatul de lucru până când s-a răcit complet. După aceea l-am băgat la frigider, așa cu tot cu formă și fără să îl acopăr, ca să nu se umezească la suprafață. L-am scos din frigider și din formă a doua zi și așa arată. Este caramelizat superb la suprafață și încă este foarte fraged, așa că trebuie să-l manevrăm cu grijă cu 2 palete mai late. L-am scos din hârtia de copt și l-am așezat pe un platou. Știu că pare ciudată arsura de la suprafață, dar vă promit că exact ea face din acest cheesecake un desert deosebit. E foarte cremos, e delicios, are arome blânde și subtile. Puteți crede că seamănă cu o pască, dar textura este foarte diferită, e mult mai fin și mult mai delicat decât o pască. Vă doresc mult să-l încercați și sper din suflet să vă placă. Până data viitoare, vă îmbrățișez cu drag. Numai bine!